Ceaiul de ghimbir se recomandă pentru stimularea circulației periferice în anotimpul iarna, pentru că reduce simptomele legate de sindromul mâini și picioare reci. Ceaiul de ghimbir este important și în reglarea digestiei și reducerea senzației de rău de orice natură. Se pregătește sub formă de decoct câte 2-3 ceaiuri pe zi în cură de 4 săptămâni. Oțet de mere cu miere de albine se recomandă pentru masaj pe cale externă la nivelul mâinilor și picioarelor în vederea ameliorării sindromului de picioare și mâini reci. Oțetul de mere cu miere de albine folosit pe cale internă ajută la curățarea vaselor de sânge de grăsimi și astfel circulația periferică va fi mai bună la nivelul extremităților. Ceaiul flor de fân este o combinație de foarte multe plante cu rol de tonifiere generală a organismului, dezvoltarea circulației periferice, eliminarea toxinelor, eliminarea nervozității și realizarea unui somn liniștit și odihnitor. Se folosește sub formă de infuzie pe cale internă, 2-3 căni pe zi sau sub formă de baie la picioare seara sau se adaugă la baia generală. HA hialuronic acid este un serum cu acid hialuronic care se aplică pe față în prealabil spălându-ne și se masează până la absorția totală. Nu conține substanțe chimice precum parabeni, coloranți sau parfumuri. Acidul hialuronic conferă pielii hidratare, elasticitate, fermitate și regenerare celulară. Ajută la estomparea ridurilor. Datorită efectului antioxidant, are rol benefic în protejarea tenului de acțiunea frigului în anotimpul iarna. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul și informațiile de pe ambalaj. Produsele nu sunt recomandate minorilor. Nu se administrează persoanelor alergice la unul din ingredientele produselor.